Salutare tuturor, dragi abonați acestui canal de YouTube. Dacă vă place acest material video, dați un like. Dacă nu vă place acest material, dați un dislike. Rămâne la aprecierea dumneavoastră în ceea ce fac și în ceea ce postez. Vă pupăm cu drag, Ramona și Ovidiu. Like-urile tale m-ar ajuta în ceea ce fac și prin simplu fapt că apeși pe acel buton de like îmi dă o bucurie imensă pentru a posta în continuare aceste clipuri pe care eu le realizez pe acest canal de YouTube. Vă pup încă o dată și vă îmbrățișez cu drag. Tu care te uiți acum la acest material video, dacă nu ești abonat acestui canal de YouTube, abonează-te acum. Dacă îți place, rămâi abonat. Dacă nu îți place, dezabonează-te de pe acest canal de YouTube.